Vrei să ne întâlnim sâmbătă seară, într-o târșinoară la șosea, unde cântă unchia și o vioară, și unde nu ne vede nimenea. Perechi, perechi amorezați stau la masă, și nu văd nimic în jurul lor. Urii se iau de consumații ce ne pasă, dacă-și fac jurăminte de amor. Facem o rețetă clasică de mici, un produs, putem să-i spunem, tradițional românesc pentru că este al nostru. Și avem nevoie de carne de vită. Aici am carne de oaie amestecată cu useiul de oaie care au fost stocate în prealabil. Mai avem nevoie de piper, sare, usturoi, bicarbonat, coriandru, cimbru, zeamă de lămâie, chimion măcinat, supă de oase, anason stelar și ulei. Avem carnea de vită, carnea de oaie cu useul de oaie. Am să pun prima dată bicarbonatul pe care îl sting cu puțină zeamă de lămâie. Amestec carnea timp de 5-6 minute până se incorporează foarte bine bicarbonatul în carne. Bicarbonatul e pentru a ajuta carnea și totodată pentru a ajuta atunci când facem mici pe grătar, ei se umflă și arată foarte bine. Carnea trebuie tocată printr-o sită medie, nu trebuie nici foarte mare pentru că atunci seul acela nu se va simți foarte plăcut în gură, iar dacă o tăcăm prea mic, iarăși nu pare mai mult ca o pastă. Pentru că carnea noi o amestecăm destul de mult, are ca și proces de pregătire, pentru a amesteca durează undeva aproximativ o oră. Am să pregătesc acum restul de ingrediente și am piper negru, coriandru, cimbru, chimion, anasonul stelar și sare. Acestea le amestec împreună cu jumătate din cantitatea de supă de oase. Iau 1 kg de carne, avem undeva la 500 de grame de supă de oase. Nu am să adaug toată cantitatea odată, o să pun treptat pentru a se incorpora cât mai bine ingredientele. Carnea trebuie să fie, în momentul în care este gata, carnea trebuie să fie legată, să pară ca o pastă. După ce o vom amesteca cu ingredientele, ea va trebui să stea undeva timp de 24 de ore la frigider, între 0 și 2 grade, ar fi perfect și ideal, pentru a se matura și a se îmbina foarte bine toate ingredientele. După cele 24 de ore, se vor adăuga restul de ingrediente, adică restul de supă de oase, împreună cu usturoiul și dacă mai necesită, probabil puțină sare. Încă de obicei, carnea când stă la maturat, trebuie gustată după cele 24 de ore, vedem dacă are tot ceea ce-i trebuie. Carnea deja se transformă într-o pastă ușor.
Astăzi micii sunt de mai multe tipuri. Cei clasici, aceștia cu vită și oaie, se mănâncă mai puțin pentru că noi ca și popor mâncăm foarte mult porc. Iar carnea de porc ajută foarte mult, grăsimea cărnii de porc ne ajută foarte mult la gustul final. Într-adevăr, înainte se spunea că carnea de porc strică carnea de mici, doar că vremurile s-au schimbat și astăzi preferăm mai mult porc. Combinația este de porc undeva la 50%, 30%, 35% vită și restul oaie. Carnea trebuie să fie ușor grasă, da? Deci cum este ceafa de porc, ceafa de vită, de la oaie se folosește de obicei o sânza, grăsimea aceea care se află lângă coadă. Mai sunt micii care se fac doar din porc, sunt alții care se fac doar porc și vită. Cei care sunt cei mai căutați și accesați de către clienți sunt cei din porc, vită și oaie. Pasta de mici este gata. O să o bag la frigider timp de 24 de ore, iar mâine dimineață voi continua procesul. Deci ea deja este o carne cât de cât legată, se transformă într-o pastă. Avem aici carnea, după ce a stat 24 de ore la frigider. De obicei, carnea tocată, atunci când facem mici, ca să spun așa, vorbește cu noi, da? Deci ea mai necesită încă zeamă pentru a se matura și mai bine și după ce punem supa de oase amestecată cu usturoiul, o să o lăsăm iarăși la frigider timp de aproximativ 12 ore. Astăzi, unii bucătari și în anumite cei care fac mici folosesc cuburi de gheață pentru a grăbi maturarea cărnii. Noi am făcut-o clasic ca să se vadă exact cum se face clasic. Am restul de supă de oase care a rămas ieri, în care am să adaug usturoiul. Usturoiul l-am tăiat mărunt și l-am pus în supa de oase, pentru că este o carne pe care o voi folosi după cele 12 ore. Nu l-am trecut prin sită. Mie îmi place să se și vadă și îmi place să simt usturoiul. Este un usturoi românesc. Dacă folosim un usturoi, de exemplu, chinezesc, acela se va înverzi în carne și e bine să folosim usturoi autohton românesc pentru că e cel mai bun. Se amestecă bine până când se încorporează toată supa. De obicei, la orice amestec de carne, e bine să adăugăm ingredientele treptat, pentru că se încorpora foarte bine și pentru ca ingredientele să intre în toată compoziția. Sare se pune undeva la 10 grame la kilogramul de carne. Asta e un secret al bucătăriei și, în general, 10 grame la kilogramul de carne este suficient. Eu m-am adăugat și restul de supă de oase și tinde să devină mai moale, doar că după cele încă 12 ore de stat la frigider, carnea va deveni iarăși fermă și atunci o putem pune pe grătar. Cam așa arată. Deci ea este acum un pic mai moale. Abia aștept să vedem cum se va comporta după cele 12 ore de stat la frigider. Ne vedem după 12 ore. Deci avem nevoie pentru un mic undeva între 60 și 80 de grame de carne, puțin ulei. Astea sunt și mașini care ne ajută, și electrice și manuale, care ne ajută să îi facem mai repede, pentru că metoda clasică de a-i face în mână e mult mai costisitoare și durează mult mai mult.